Ex Osibus Ultor de George Coșbuc. A fost un tânăr împărat. De la mișei a smuls averea și a smuls de la tiran puterea și mulți nebuni a spânzurat. Dar 4 inși, vorbind în șoapte, l-au dus în giulgiuri învelit și în codru cel mai tăinuit l-au îngropat târziu noapte. Cei tari au zis: a fost Mișel. Ne-a prigonit prea multă vreme. Iar popii fulgerau blăsteme în cei ce mai vorbeau de el. Nici voie să-și cernească portul, nici drept să-l plângă n-au avut și niciodată n-au știut în ce pământ le doarme mortul. Și nu vor ști, căci groapa lui în blăstemat pământ s-ascunde. Nici soare acolo nu pătrunde, nici plângerile nimărui. Jurata iadul să îngrădească cu nopți de veci acest mormânt, iar brazii tac, că niciun vânt nu-i clatină ca să vorbească. Dar noaptea în zare uneori, când de furtună în depărtare, la margini de orizont răsare un fulger alb, târziu spre zori, și într-una spre păduri arată și scapără spre ea mereu. E parcă arată Dumnezeu spre groapa cea de veci uitată. Iar într-o noapte va lovi și spintecată de lumină fugiva noaptea cea haină și brazii în flăcări or vorbi. Și atunci, cu fulgerul tovarăș, ieșiva mortul împărat și în iadul lor de unde au plecat s-or prăbuși tiranii iarăși.